Vă salut! În video anterior am lăsat 3 subiecte în suspensie în continuare. Unul este subiectul COVID, altul este ajutorul pentru Ucraina și în sfârșit ultimul, cel de-al 4-lea indiciu, să zicem așa, cum că războiul din această țară este o regie. Asta nu e chiar un indiciu asupra ceea ce se întâmplă în Ucraina, ci o constantă a tuturor războaielor care se întâmplă de 100 de ani și care sunt începute de marile puteri militare. Toate sunt de fapt niște regii. Și cel mai clar, cel mai concludent exemplu este războiul din Vietnam, care a început cu o mare cacalma, cu o mare regie în Golful Tonkin, în apele teritoriale ale Vietnamului, când o navă americană efectiv a pătruns în acest teritoriu vietnamez, a fost somată să se oprească, să se întoarcă, n-a vrut, a continuat înaintarea și evident că vietnamezii au atacat nava respectivă. Ce s-a raportat în presa americană? Că o navă vietnameză a atacat o navă americană și că în felul ăsta s-a deschis războiul, s-a declarat război în mod implicit. Cum s-a întâmplat și cu al doilea război mondial, ceva de genul ăsta s-a întâmplat și acolo, cu minciuna, cum că Hitler ar fi declarat război și alte chestii de genul ăsta. Un al doilea mare exemplu este atacul de la Pearl Harbor, în urma căruia Statele Unite a intrat în cel de-al doilea război mondial. Până atunci era țară neutră și majoritatea americanilor erau împotriva intrării Statelor Unite în acest război, în ciuda presei care insista la așa ceva, cam cum se întâmplă la noi în zilele astea, de fapt în anii ăștia, când vuvuzelele din presă dau la unison în mare parte știri despre Ucraina. Acum au lăsat-o mai mare, dar în primul an cele mai importante știri erau despre războiul din Ucraina. La fel se întâmpla și în Statele Unite și au fost și proteste de stradă în perioada aia până la Pearl Harbor. Și ăsta a fost un eveniment orchestrat și pentru detalii puteți vedea capitolul 2 din cartea mea, Manifestul Societății Automatiste, în care arăt 4 indicii că Pearl Harbor a fost în prealabil cunoscut de către pilonii americani și cel mai important este faptul că cu 50-55, cam ceva de genul ăsta, nu e clar exact timpul, de minute înainte de atac, avioanele japoneze care au venit să atace la Pearl Harbor au fost surprinse de radar. O singură stație radar care a scăpat cumva neînchisă, că toate au fost închise. Mamă, ce seamănă cu decembrie 89 la noi. Au fost închise numai că un zăpăcit de soldat, unul George Eliot, n-a vrut să închidă. De fapt a închis stația, după aceea a redeschis-o. Și a observat că vin niște avioane. Și a sunat și el mai departe și s-a spus că de fapt ar fi avioane americane. Și în felul ăsta, baza de la Pearl Harbor nu s-a putut apăra. Mai multe detalii vedeți acolo, nu vă zic deocamdată mai multe. Ce e important să vedem e faptul că există o dependență a meta-oligarhiei, a marilor bancheri și industriași pentru război. Și dacă în 41, când a fost atacul la Pearl Harbor, s-a dat vina pe japonezi, după aceea s-a dat vina pe atacurile de la 11 septembrie și alea cu stecoața albă. Încă o dată fac referire la cartea lui Griffin, The New Pearl Harbor. Dacă n-ați citit-o, uitați-vă pe ea pentru că nu știți mai nimic despre ce s-a întâmplat atunci. Sau după ea s-a făcut un documentar de 4 ore, pe ăla îl puteți vedea. De ce e dependența asta de război? Pentru că, de fapt, libertatea cu care noi suntem dezinformați în aceste secole de așa numită democrație, e de fapt o falsă democrație, este o formă evoluată de sclavagism, care are cam același principiu. În Antichitatea clasică, sclavia clasică era făcută prin amenințarea directă a sclavului, iar acum prin amenințări voalate, printre care și războiul ăsta. În timpul războiului se câștigă foarte mult de către cei bogați. Și există o referință a mea la cum a crescut economia americană în timpul celui de-al doilea război mondial.
E un procent de câte două cifre la un moment dat, 17-18%, ceea ce e de neconceput să crească economia în zilele noastre cu astfel de procente. Dar evident că întâi a scăzut de la criza din 29 până în 41, când a fost atacul de la Pearl Harbor. A fost o criză prelungită în Statele Unite și în toată lumea, știți despre ea. Ei bine, războiul ăsta a dus la o predispoziție a omului simplu de a munci mai mult, la fel ca și sclavul clasic. Și de asta e nevoie de război și de asta se dorește inflamarea acestui război, pentru că cu cât e mai mare, cu atât creșterea economică e și mai mare. Și de asta se caută ca noi să intrăm în acest război. O să revin cu alte detalii în următoarele videouri. La revedere!